Pe mine mă cheamă Alex Roșu. Pe mine mă cheamă Iftinie Tudor Ștefan. Pe mine mă cheamă Larisa Simonescu Ștefania, sunt din Piatra Neamț și o să interpretăm Lupul și Mielul de Jean de La Fontaine. Verdictul celui tare e lucru hotărât, vom arăta numai decât un miel cuprins de o sete mare, bea dintr-o apă curgătoare. Un lup flămând în drumul lui ajunse în preajma miel. Cum te puteai să întâlnul băutura? Răcni atunci spre el cu toată gura. Te pedepsesc, să știi pentru îndrăzneală. Dar, zise mielul cu sfială, nu-i cazul dacă mă gândesc să fiți atât de mânios. Uitați-mă că mă găsesc cu 20 de pași mai jos, pe cursul apei și n-am cum să o turbul eu acum. Ba însuți tu atât, spieră cumplita fiară. Și cu un an în urmă mai și făcut o cară. Pe atunci, îi spuse mielul, n-am putut să fac ce-ai zis, căci nu eram născut și încă suc la sânul mamei doară. E fratele, dar nu ești tu. Nici el nu e acela, nu, căci frate n-am. Atunci e unul dintre ai tăi. Vă știu eu că sunteți tere. Mă cruțați cu anii. Nici voi, nici câinii, nici ciobani. Zicând acestea, lupul își făcă mielul, îl duse într-o pădure adâncă și fără nicio judecată îl mănâncă.